astăzi. Știm toți că în Block Strike în modul zombies și nu mai ales în modul zombies. În Block Strike în principal marea parte din playeri folosesc arme automate, dacă ați observat. Toată lumea folosește turete, toată lumea folosește AK-47, toată lumea folosește arme de astea automate. Ideea este acestui challenge este să folosim arme din astea, care în propriu nu ai putea să le folosim. Și asta este ideea challenge-ului. La fiecare episod o să jucăm cu o armă diferită și astăzi vom juca cu această armă care, nu știu cum e denumirea, dar o juca un fel de shotgun de automat. Și asta este challenge-ul, să supraviețuim pe modul zombies. Dacă vreți challenge-uri și în alte moduri, ziceți în comentarii, în comments. Și asta este cam noua idee și să vedem challenge-ul. Și asta e cam o idee bună, să facem o diferență între armele, cât de bune sunt folositoare. Ideea este că o să par destul de nasul cu arma asta pentru că toată lumea folosește arme automate. Eu cumva o să fiu ăla că mai pe încercat să vedem cum fiecare armă este bună. Arma asta, sincer, am jucat-o eu singur, că m-am jucat într-o seară jocul ăsta și tot pe această hartă. Da, și ideea este felul următor. Noi, dacă ați văzut în challenge-ul trecut, noi stăteam în acea zonă, acum o să fie diferit. Cum adică? O să fie diferit, nu o să mai stăm în aceeași zonă, adică o să ne mutăm la fiecare terminare din meci și aceste meciuri o să fiu vreo 3-2 la număr, să vedem și noi cum este cu această armă, dacă își merită să joci. Ultimul episod cu challenge o să fie cu arma aia lungă, care e un fel de shotgun, un fel de sniper, dar n-are lunetă și e făcut din totalitate din lemn. Știți, arma relativ, pentru mine e și bună și aiurea, adică are foarte puțini gloanțe, dar e și foarte lentă la tras, face. Dar totuși e o armă foarte folositoare pentru sniper, dacă ar fi, nu știu, dacă nu m-am jucat foarte mult modurile cu sniper și deja a cam ras jumătate de ăștia din zombie. Și vă comparez că arma asta rupe când stai pe lângă zombie, vă zic eu, chiar rupe. Și chiar m-am jucat cu dânsa și, dar am rămas oficiality single player. Deci, de ce? Pentru că dacă toată lumea se bagă în acea zonă și tu din bagi în alta, zombie nu o să știe în ce zone din bagi. Și de asta rămâi cam singurul. Să vedeți, fraților, când o să rotește ăștia și... Wow! Nici cu arme automate nu făceam asta. I-am luat 2 în același timp. Când ești aproape de dâns și chiar e raz, ușor. Deci după zona asta mai avem o altă zonă. Deci trebuie să ne schimbăm zona și să folosim aceeași armă numai ca să vedem dacă e bun la distanță. Bine, asta e un fel de shotgun, vă dați seama că nu e foarte bună. Dar rupe, frate. Nu mă așteptam să rupă. Mă așteptam să... Dacă n-apar mulți zombie, clar nu faci față și uite, se întâmplă una ca asta. Dar totuși, doi dintr-o lovitură, n-am mai văzut așa ceva. Deci arma e bună relativ. Dar ideea e cu dânsa e că când vin prea multe entități în fața ta și vrei să-i împuști, n-ai cum. Bun, cum v-am mai zis, schimbăm zona. Asta a fost prima zonă, să vedem cum e arma asta la apropiere. Acum o să trebuiască să păzim cu arma respectivă. Să ne uităm aici. Asta, știți că zona asta, aici era un măr cândva, pe aici era un măr, dar l-au șters developerii. Și avem două zone. Zonele astea sunt ceva o lacă mai aproape decât zonele trecute. Și o să avem de apărat două zone. Să vedem dacă arma asta este bună să apărăm două zone. Vă dați seama că când o să avem arma aia băț, așa am numit-o eu, când o să avem arme mai slabe decât asta ceva mai bună, când o să vedeți, când o să avem arme care ai tras și nu poți să tragi să spamezi și trebuie să aștepți un anumit timp. Să vedem cu armele alea cum o să fie. Până aceea o să jucăm cu ceva care mi se pare mai ușor. Și mai ziceți în comentarii ce arme n-ați mai văzut în modul zombies. Eu n-am mai văzut arma asta deloc. Să folosim arme care playerii nu le folosesc într-un fel. Asta e ideea. Să jucăm ceva care să nu fie cu aceleași arme. Asta e challenge-ul. Și cred că mă gândeam challenge-ul ăsta să lungim și pe alte moduri, nu mai pe zombies. Dar la zombie mi se pare cel mai greu pentru că zombie au foarte multă viață, mai ales că acum mai nou, în noile update-uri ce au băgat ca actualizări, zombie au mai multă viață, am văzut eu, deci le-au triplat viața, mai ales că au și scuturi și dacă stau într-o poziție de genul și stau într-un colț de acolo, într-un fel de colț, să zic,
este foarte imposibil să-i împuști pe toți, da? Asta am observat din noi la update-uri din Blox 3. Pe modul zombies și în rest cam asta am observat. Deci au schimbat foarte mult zombie, diferență cum era acum un an, doi, era ca zombie imposibil să fii. Acum uite că ai mai multă viață, ai mai mult avantaj ca zombie playerii, tot au avantaj, au urmat același avantaj, numai că când ești cu mulți, vă dați seama că dai extrem de mult damage. Când sunt mulți playeri, adică când ești vreo cu toți ăia de acolo care încă sunt în viață, păi sparg. Noi cumva suntem siguranță pentru că toată lumea a rămas în aceleași zone și noi cumva nu abandonăm, stăm mai aici jos. Și cumva stăm ascunși cumva. Și asta cumva, acum asta că mă văd că e un avantaj. Nu mai fac chestia aia cu să stau pe lângă toți pentru că așa distruge damage-ul armei și nu o să facem cum o să aflăm damage-ul aici. Da, trebuie să stăm cât relativ nu cu toți playerii, dacă stăm cu unul nu e o problemă, dar cum ați observat, toată lumea folosește numai arme automate. Uite, 90% din jucătorii Blox Strike folosesc numai arme automate. Și cu asta cam face armele restul cam inutile. Cam asta e rău. Să știți. Da. Ia să vedem. Da, relativ văd că nu sunt mai întâmplă nimic, sincer. Da. Bă, vedeți că deja că am trecut ceva timp și am rămas iarăși singur. Mă, nu, deci asta e clar, pe Blox Strike, dacă, pe modul ăsta, dacă, uite, acum așa am rămas singur. Nu, așa cum vedeți că, asta e, cred că devine greu când rămân singur, uite. Acum toată lumea mă caută și eu am rămas într-o singură zonă și ăla cu scutul. Nu-l pot nimeri, că când aveam arma automată, gloanțele se duceau într-o singură direcție, deci se duce peste tot. Cam asta face cam greu jocul. Ăștia nu știu că stă aici. Numai ăla cu scutul lui. Da, îi dai mult de mici când se apropie de tine, asta am observat foarte mult la armele astea. E foarte bun că... Adică cu o armă mi-ar la mult să-l omor. Când se apropie de tine, uite, îi distruge, adică cu o armă normală, cu AK-ul, îmi lua foarte mult să-l omor. Acum, uite ușor mi-a să-i omor. Wow! Bă, vedeți că e interesant challenge-ul, dar ar trebui să ne cam retragem. 20 ceva pe lângă el. Nu, că trebuie să mă apropie acolo, că... Nu. Vedeți cât de nașpa când sunt mulți. Fac foarte... Deci, mamă. Chiar m-au rupt acolo. Dar o să trebuiască să ne punem în altă zonă. Da. În ce zonă, întrebarea? Să nu avem foarte mult. Acum asta e cam ultima rundă. Deci până acum am făcut 2 runde cam nereușite. Dar totuși să știți că mi se pare că a fost destul de bună arma. Adică rupe frate când stă lângă ăștia, lângă tine. A trebuit o zonă în care să nu avem foarte multe uși. Să nu avem foarte multe zone de să ne atace. O zonă care are o singură ușă. Dar toate au doar una și cumva să fie și strategic. Acum când merg aici sper să-mi dau peste un zombie. Bine, până acum parcă nu i-am văzut pe aici. Hai că mă zic că n-am văzut pe niciunul până acum, dar... Da, trebuie să ne baricadăm, să zic. Asta e nasul, că am geamul ăsta și trebuie să... Să știți o treabă. Am uitat să vă anunț. Zona asta nu mai are zonă de asigurații. Adică nu mai poți să te baricadezi aici. Asta că am uitat să vă anunț. Au scos treaba cu baricadatul acolo. Zona secretă, nu mai poți. Nu știu de ce au făcut-o, dar... nasol. Uite, asta nu-mi place. Zona asta chiar nu-mi place. Are multe uși, sunt prea multe uși să aperi. O zonă care ai o singură ușă. Aici ai multe geamuri. Aolei, dar ce greu. Bă, e prea complicat acum. Nici înainte, acum nu mai știu ce să-mi aleg, pentru că toate zonele astea au, uite, aici are 3 geamuri, 2 geamuri, ce zic acolo. Bă, sunt dezordonat, nu știu cum să eu. Da, ce înseamnă să nu... Bă, asta cumva
A, e altă zonă, mă. Da. Stați o leacă. Da, deci cam asta văd că e dezavantajul la Blockstrike-ul ăsta, este în felul următor. Odată ce te duci într-o zonă în care toată lumea, nu toată lumea în aceeași zonă. Acum dacă eu mai ies din zona unde sunt, voi fi fugărit de zombie. Da, deci relativ ar mai bună să o folosești, dar nu prea, pot să zic. Dezavantajul când sunt prea multe entități în fața ta și cumva arma asta te limitează la tras. Și acum am observat o chestie, când treci pe lemn nu o să te încetinești, deci nu ești foarte rapid. Avantaj pentru player și dezavantaj, nu, avantajul pentru zombie și dezavantajul pentru player, pentru că cum diminuiești, ce diminuiești destul de greu. E bine că am făcut treaba asta odată și înainte era o chestie, odată ce închideai ușa asta, acolo rămâneai. Era destul de nasol treaba asta. Sunt mulți zombie, mamă, deci s-au mișcat ăla că mai repede treaba, ce văd la ăștia. S-au omorât mai... Na, ăsta e jocul, fraților. Trebuie să înțelegem că să jucăm și mai multe arme, nu să jucăm mai cu AK și cu arme automate, pentru că am să stric așa, cum îi zice, joc. Sunt multe arme, dar multe dintre ele nu prea le folosesc playerii. Asta e cam nasol pe Blockstrike. Relativ e cam adevărat. Păcat că multă lume nu prea le joacă și rămân cu arme automate și asta face jocul plictisitor. Asta am observat, știi? Deci e cam adevărat ce zic aici, pentru că nu prea vezi nume cu alte arme. Da, știu că nu sunt și așa de bune restul, dar cred că următorul meci o să jucăm cu altă armă. Un fel de shotgun care e la simplu, care îl știți, dacă îl știți. Bă, ce mă enervează asta, că se foiește stânga-dreapta, nici nu știu. Nu. Deci mă face să te apropii de loc și să-ți dai cu pumnul. Iei prin... Nu. M-a luat. Oricum, fraților, ăsta este challenge-ul. Dacă v-a plăcut acest episod, următorul challenge care o să facem pe canal, challenge care o să fie cu armă, o să facem cu un shotgun care nu o să mai tragem în felul ăsta. Și da, cam atât pe acest episod.